Parlamentul European a cerut ca toate statele membre să recunoască în mod uniform căsătoriile și parteneriatele civile încheiate legal în alte țări ale Uniunii Europene. De altfel, Curtea Europeană a Drepturilor Omului a condamnat România pentru lipsa oricărei forme de recunoaștere legală a cuplurilor de același sex. Dumneavoastră, ce veți face pentru a respecta dreptul de a întemeia o familie a persoanelor de același sex? Da, este o chestiune cu privire la parteneriatul civil, adică cu drepturile pe care atât persoanele de același sex, cât și cuplurile heterosexuale care aleg să nu se căsătorească, de exemplu, persoane în vârstă care sunt văduvi și așa. Această chestiune trebuie reglementată. Discuția este dacă într-o lege a parteneriatului civil sau punctual pe fiecare dintre dreptul la moștenire, dreptul la acces la spital ca aparținător și